Care? Că Noi intrăm. Noi suntem. Păi eu am fost cu Aurelian. Păi da, dar Laura, l-aveai venit. Păi ce Păi da, treabă dar are intru Grigore eu. intra cu Mariana? Asta e, tata. Păi cum Păi asta? dar intru eu, era tura mea, Raimond. Păi dacă a fost Grigore cu Mariana și Andrei Cristina și a fost Grigore cu Andrei Da, și împreună? voi la rând. Păi tu să Dar stai stai la mă, rând. că eu am fost cu Aurelian. Și voi la rând. Tu să stai la Raimond, rând. dar eu, e vorba de mine, nu de el. Eu am fost. Păi n-am nicio treabă cum a intrat Mariana cu Grigore și nu trebuia să El intre intră, Mariana, intră cu așa intru mine. eu cu Oana. Că Așa intru eu. Păi așa intra și Păi la dar Andrei, noi n-ai tu suntem, treabă, dacă e Raimond. Oana, Păi ce să Nu respect, e nicio problemă să vă trage la sort. da, se respectă ordinea. Ia Eu care ordine? eram. Dar până Păi la eu noi, de ce eram. nu s-a respectat ordinea? Până acum a fost în Hai să ordine. Da, explicăm. care ordine? Stai că-ți explic Laura eu. trebuie să intre ultimul. Păi nu, n-ai eu înțeles. sunt, e rândul meu și Dar rândul de când e Dar fiecare și-a ales câte unul când Da. i-a venit rândul. Și Și e rândul rândul meu. ei Nu și e, mă alege pe rândul Ba unul. dacă eu Cum am să fost fie cu rândul? Atunci Aurelian. tragem la sorți în continuare și poate picul Păi da, stai un Păi pic, cum, până la acum ei de ce nu s-a s-a tras la sorți? Păi asta e. Dar de ce ești răutăcios și nu mă lasă să urmez rândul? Pentru că nu sunt de acord ca Laur, care a venit ultimul, să intre înaintea mea. Dar eu îl aleg. Pot Asta să aleg e. pe oricine vreau, e rândul meu. Deci, Acum, Oana, eu vă sau când a garantez fost. că doar până tragerile la sorți veți intra al treilea, dacă aveți noroc. Că în rest se va trage la sorți. Dar cine, de ce îmi garantezi tu mie asta? Îți Și de ce garantez trebuie că să voi mă face supun? eu o cerere astă seară. Păi foarte bine, faci ce cerere vrei tu. De ce trebuie să mă supun eu regulilor tale? Nu o să mai intre nimeni la DJ Eu mă stilul ăsta. supun Așa nu e problemă, regulilor nu mă casei. deranjează. Nu va fi așa, vă garantez. Eu nu intră nimeni înaintea mea care a intrat de 3 săptămâni în casă. Asta Dar e el putea punct. să intre și el Aia, în la casă. mine e problema, adică? Da, mă, Pentru la că tine. tu ai venit de 3 săptămâni la ur, tu ai văzut tot ce e pe afară, Dar eu eu nici vreau măcar... să intru cu Păi și el. dacă și asta e el cu ordinea? Nu e mine. nicio problemă, se va trage la sorți. Dacă va fi să Dar intru putea eu să intre ultimul... și el la... Intru Stai că m-am ultimul, dar purtat. nu va fi așa. Raimond putea să intre la ur și el. Eu E, dacă o să e rândul vedeți că meu nu e azi să așa. merg la DJ, Asta vă eu îl iau garantez pe eu. el, nu-i Dai normal? prea multe explicații unor persoane care oricum nu vor să le înțeleagă, nu știu de ce. A înțeles deja. Păi a înțeles din prima, păi și de ce trebuie să mai înțeles de ce? Că nu vrea să înțeleagă. Chiar mă enervez tare dacă să schimbe regula acum, adică dacă s-a intrat așa până acum, stai frate la rând, mă eu o da în faze de-astea urâte, că nu suntem proști să stăm după nazurile tale, că nu vrei tu că vrei tu acum să intri. Stai la rând, nici nu știi măcar când ai intrat și vii să ne spui noi o să stăm la rând. Păi intră pentru ultimul, cred că da. Păi să fie sănătos, să tragă la rând data viitoare, nu acum. Ce până acum n-a avut pe să zică lui Grigore sau lui Andrei, vine la mine Ei, să ca- zică că am intrat eu faci 3 parte ca și săptămâni cu și eu când am intrat aici după 3 săptămâni mi s-a spus foarte frumos că am aceleași drepturi ca toți concurenții, indiferent de când am intrat, să nu mă simt inferior, așa că o să intru pentru că e rândul meu și atât. E rândul meu, de fapt. Da, e rândul nostru, adică. Da. Dar Viorel când a intrat mai târziu? Sau Rica? Unde? La DJ. Dar nu știu, Gori, noi intrăm sâmbătă viitoare să o tragem la sol, nu stau la discuții. Dar nici nu mai țin minte ori.